Okay, we're gonna try to cover deacons quickly here. O să încercăm să acoperim discuția despre diaconi sau pe Remember, we diaconi. have Jesus, the head of the church. Vă aduceți aminte, Iisus este capul bisericii Then we have the congregations given a few specific responsibilities. și apoi următoarea este adunarea care are câteva responsabilități. One of those is appointing their leaders. Apoi una din responsabilități este să aleagă liderii. And then you have those leaders, the elders who are feeding and leading the church. Și apoi urmează pe nivelul de jos liderii sau prezbiterii care trebuie să hrănească și să conducă biserica. And then we have sort of the final level of authority, and this is the deacons. Și apoi ultima în autoritate este nivelul diaconilor. And so let's look at Acts chapter 6. This is where we see the origin of deacons. La Fapte 6, originea diaconilor. Chapter 6 verse 1, we see there's a problem in the church. În versetul 1 din capitolul 6 apare o problemă în biserica primară. And this problem was producing or had the ability to produce division. Și problema aceea a fost dată de Dumnezeu ca să le dea o viziune. So conditions were difficult in Jerusalem, especially for Christians. Condițiile au devenit tot mai grele pentru credincioși în Ierusalim. And so the church was helping the widows who were part of the church. Și biserica a început să aibă grijă de văduvile care erau partea bisericii. But certain widows were being neglected. They weren't receiving food. Dar unele dintre văduvile bisericii nu primeau ajutoare, erau neglijate. And so those were Greek speaking or Greek background, Gentile background widows. Acele văduve veneau din mediul grec sau din neamurile grecii care erau. And so this is brought to the attention of the apostles who are leading the church in Jerusalem. Și problema asta a ajuns la apostoli, cei care conduceau biserica din Ierusalim. And they said, like, what are we going to do about making sure all the widows are being cared for? Și întrebarea pentru ei a fost, ce să facem acum ca să toate văduvele să fie îngrijite așa cum trebuie. And so chapter 6 verse 2, the apostles say, well, it's not right for us to give up our responsibility. Și în versetul 2, apostolii au venit cu o concluzie. Nu este potrivit pentru noi să lăsăm cuvântul lui Dumnezeu. We need to be focused on preaching the word of God. Cu alte cuvinte, noi trebuie să fim concentrați pe a predica Evanghelia. But this is a real problem. Dar asta totuși este o problemă reală, trebuie rezolvată. And something needs to be done about it. Și ceva trebuie să se facă cu privire la aceasta. So it says, pick out 7 men. Așa că haideți să alegem 7 bărbați who have a good reputation, care au o reputație bună, full of the spirit of wisdom, plini de înțelepciune și de duh. And we'll appoint them to handle this responsibility. Și noi vom desemna pe ei să fie responsabili de această problemă. Okay, but verse 4, we're going to devote ourselves to prayer and the ministry of the word. Însă în versetul 4 apostolii iau o decizie, noi vom sta în rugăciune și în propovăduirea cuvântului. And so verse 5 it says the congregation was pleased by this and they chose 7 men. În versetul 5 ni se spune că adunarea i-a plăcut această opinie. And in verse 6 they set these men before the apostles who prayed and commissioned them for this task. Și în versetul 6 au adus înaintea apostolilor pe cei 7 diaconi și și-au pus mâinile peste ei. And verse 7 the word of God continued to increase. Și în versetul 7 ni se spune cuvântul lui Dumnezeu se răspândea tot mai mult. And the number of disciples multiplied greatly in Jerusalem. Și numărul ucenicilor se mulțea mult în Ierusalim. Okay, and so this is the first appointment of deacons to serve the church. Aici apare prima dată diaconii în biserică și prima dată alegerea lor. And so from here we get to see what deacons are intended to do. Ceea ce ne și spune ce reprezintă un diacon sau ce se așteaptă de la un diacon. Okay, deacons are to help the pastors. Deci diaconii sunt să ajute păstorul by serving in important areas, slujind în anumite arii, domenii foarte importante, that would distract the elders from their responsibility. Care de altfel i-ar distrage pe prezbiteri sau păstori de la slujba lor principală. So that's sort of the principle at work here. Așa este principiul de lucru aici. Right?
It's not, deacons are only supposed to go help widows. Nu numai că, adică diaconul nu numai că trebuie să ducă să slujească văduvele, da? No, it's bigger and broader than that. Deci problema diaconilor sau slujirea diaconilor este mult mai largă decât atât. The deacons are supposed to serve in any area Ei sunt cei care trebuie să slujească în orice domeniu that's important for the church, care este importantă bisericii, that would distract the elders from their responsibility. dar care va distrage păstorul de la slujba lui principală dacă s-ar ocupa de ea. So we can list, maybe break that down into four things that the deacons are supposed to do. Și vom vedea acum 4 domenii în care diaconul trebuie să fie implicat. And don't think of that as jobs like taking out the trash. Și nu trebuie să ne uităm la diaconi ca la o slujbă inferioară, But more principles. ci trebuie să ne uităm la niște principii de bază aici care cuprinde lucrarea. Okay, so the first reason for the creation of deacons was to preserve unity in the church. Prima așteptare și foarte interesant, responsabilitatea imensă a diaconului este să păstreze unitatea în biserică. Because if you ask what was the real problem here, it wasn't widows. Pentru că problema reală acolo nu erau văduvele, ci era problema de disensiune între ei. The real problem was that the church could easily be divided over this issue. Biserica în momentul acela era ușor, se putea ușor dezbina, împărți. Right? You could have two groups that started to get angry at each other and started to fight. Deci imediat s-au format două grupuri, două clanuri și se băteau unii cu alții. And so in response to this potential division, Și ca răspuns la această posibilă rupere a bisericii, the office of deacon was created. a fost creată oficiul acesta de diaconi. And so when we think of what deacons are supposed to do, the very first thing is they're there to preserve unity in the church. De aceea când ne gândim la diaconi, diaconii au o mare slujbă și responsabilitate de a ține unitatea bisericii. However they serve, they're going to serve in such a way that helps the church stay unified. Oricum vor sluji ei și orice vor face ei vor face totul pentru ca biserica să rămână legată. Okay, so preserve unity in the church. Să aibă grijă de unitatea bisericii. Second, deacons, they serve at the direction of the elders. Apoi, diaconii trebuiau să slujească împreună sau la călăuzirea bătrânilor sau prezbiterilor. So who gave them their task? Cine le-a dat, de fapt, responsabilitatea aceasta, nu? The elders did, right? Deci prezbiterii sau apostolii atunci. The ones responsible for the feeding and leading of the church. Cei care erau responsabili de hrănirea și călăuzirea sau conducerea bisericii. They saw this need. Ei au văzut problema în biserică. And they said, okay, we need you men to handle that. Și atunci ei au spus, uite, voi trebuie să vă ocupați de asta. And so this often happens in churches. Și asta se întâmplă, de fapt, în biserici adesea. The elders, they see a potential problem. Prezbiterii sau păstorii văd o problemă care s-ar putea apărea or a need, sau o nevoie în biserică. And they say, okay, we need some leaders, some individuals to address that. Și ei spun, avem nevoie de cineva care să ducă să se ocupe de problema asta. Okay, so preserve unity. Deci, unul, să păstreze unitatea. They served at the direction of the pastors. The third thing, lucrează sub autoritatea păstorilor și în al treilea lucru, they freed up the pastor's time for the care of the church. Ei eliberează pe păstor și îi dă timp mai mult ca să se ocupe de partea spirituală a bisericii. We looked at what the main responsibilities of elders are. Care sunt responsabilitățile de bază a unui prezbiter? Right, they're feeding and they're leading. Și am văzut că ei sunt chemați să hrănească și să conducă biserica. To do that well, it takes time. Ca să facă lucrul ăsta bine, ei au nevoie de timp. And focus. Și trebuie să fie concentrați. Right, and there's so many good things that can distract. Sunt multe lucruri bune care ar putea distrage atenția slujitorilor. And so the elders had to be very careful about their time. De aceea prezbiterii sunt chemați să fie foarte atenți cu timpul lor. So the elders weren't saying, listen, we're too good to help the widows. Uitați-vă, atitudinea asta nu e ceva de genul, noi suntem prea buni sau prea, ca să ne ocupăm de văduve. They were just simply saying, we've got a responsibility and we've got to protect
our time so we can devote it to this. Atitudinea unui lider sau unui păstor sau prezbiter trebuie să fie, eu nu reușesc să fac asta pentru că sunt foarte ocupat sau am nevoie să mă concentrez pe slujba mea de bază, să predic și să învăț biserica. So the elders understand, right? There's a limited amount of time they have. Prezbiterii înțeleg că există un timp limitat care îl au ei. And they've got to accomplish these God-given purposes. Și ei trebuie să ajungă să împlinească acest scop al lui Dumnezeu. But there are all these other good things. Sunt și alte lucruri bune care apar și trebuie făcute. That if they allow it to, could start to steal time. Care, dacă le tragem atenția ca și prezbiteri, încep să ne fure timpul și pierdem din vedere ceea ce am fost noi chemați să facem. And if the elders aren't careful, it's going to distract them from their primary responsibility. Și dacă un prezbiter nu are înțelepciune și nu e atent, poate să fie distras. And so you could have a church doing all these good things, În loc să fie împărțite acestea pentru biserică sau altcineva să le facă, but no one feeding or leading the sheep. Dacă ea le va prelua toate păstorul, atunci biserica va suferi de hrană și va suferi de călăuzire. And so the elders said, we can't let this happen. De aceea bătrânii sau apostolii au zis, noi nu trebuie să lăsăm să se întâmple asta. Our time must be devoted to this. Timpul nostru trebuie să fie devotat acestui scop sau acestei chemări care avem. The ministry of prayer and the ministry of the word. În slujba rugăciunii și în slujba cuvântului lui Dumnezeu. But there's this important thing that must be done. Dar uite că trebuie să facem și lucrurile astea care sunt foarte importante. And so this is why deacons are created. Okay, you men, you handle that so we can focus on what we must do. De aceea, biserica a creat oficiul acesta de diacon sau postul acesta de diacon ca să încredințeze slujba aceasta, să o facă. Okay, and so we have deacons were created to preserve unity in the church. Deci, diaconii sunt chemați ca să slujească unitatea bisericii, serve at the direction of the să pastors slujească sub direcția păstorilor, prezbiterilor, and free the elders time for their oversight of the și congregation. să dea libertatea prezbiterilor sau păstorilor să se ocupe de slujba cuvântului și a rugăciunii. But there's a fourth thing, and that was in verse 7. Dar mai este ceva, un al patrulea lucru în versetul 7. The result of this was the gospel bore fruit. În versetul 7 spune, ca și rezultat la toate acestea, cuvântul lui Dumnezeu aducea tot mai multă roadă. Right? So it could be tempting to think, if you're a deacon, Un lucru care pot să fii ispitit atunci ca și diacon. does it really matter if I help with these widows? Unii pot să spună, poate n-are mare importanță dacă eu ajut sau nu ajut văduvele astea. I mean, aren't the elders doing the important things? Nu păstorii sau prezbiterii fac ei slujba cea mai importantă? But we see these things combined together to create this condition where the gospel really starts to bear fruit. Dacă am crede că doar cuvântul și rugăciunea creează toată roada, atunci ne-am înșelat, pentru că ambele părți au aceeași greutate. And it wasn't just because of the ministry of the word. Nu se întâmplă toate din cauza doar a slujirii prin cuvânt. It was the ministry of the word combined with the care for the widows. Slujirea prin cuvânt se combina sau se întărea prin slujirea văduvelor. And so you have this role of deacon having a significant part in the church. De aceea rolul diaconului poartă o importanță extraordinară în biserică. Okay. Now the word deacon simply means servant. În alte cuvinte, diacon tradus înseamnă slujitor. But we understand that this became an official position in the church. Dar noi înțelegem că slujba aceasta a devenit o slujbă oficială în biserică. Because in 1 Timothy chapter 3, în 1 Timotei capitolul 3, we find qualifications for this office. Ne dăm seama că slujba aceasta a fost luată oficial, că apare deja și în 1 Timotei și unde ni se scrie ce cuprinde slujba unui diacon.
Okay, and so the role of deacon became this official position in the church. De aceea, rolul de diacon a devenit o poziție oficială recunoscută de biserică, Where certain individuals were appointed because they met the qualifications, unde anumiți oameni au fost desemnați sau aleși pentru că ei împlineau acele calificări and they were appointed by the elders to address certain important needs. și au fost desemnați de către prezbiteri să împlinească anumite slujiri. And so we shouldn't think of the deacons as some sort of board that rules the church. Nu trebuie să ne gândim la diacon ca la acel comitet care conduce biserica. It's some servants who serve in important ways the different needs of the church. Ci mai degrabă un domeniu care slujește domenii sau părți importante din slujirea bisericii. 1 Timothy chapter 3 lists those qualifications of the 1 deacon. Timotei, capitolul 3, acolo este lista cu calificări. They're very similar to the qualifications of the elders. Și e interesant că ele sunt foarte asemănătoare cu ale prezbiterilor. Okay, and if you remember from yesterday, we said those qualifications are personal. Și dacă vă aduceți aminte când vorbeam despre calificările unui prezbiter, că sunt domeniul ăsta personal, Right? There's this portrait of Christ-likeness, and they should look like that portrait. viața unui prezbiter trebuie să fie așa ca un portret care reflectă pe Hristos în viața lui. Okay, there's relational qualifications. They've got to relate well with other people. Apoi există dimensiunea aceea relațională, el trebuie să știe să relaționeze bine cu oamenii. Okay, then we said for the elders there were theological and pastoral qualifications. Și apoi am văzut acea dimensiune de ei trebuie să aibă și capacități sau abilități teologice sau de a învăța cuvântul lui Dumnezeu pe alții. Okay, now with the deacons you have the theological qualifications in verse 9. În versetul 9 se spune că și diaconii trebuie să aibă un aspect al acestei lucrări, It says they must hold the mystery of the faith with a clear conscience. unde ni se spune că ei trebuie să păstreze taina credinței într-un cuget curat. Okay, so there's got to be an understanding evident in their life that they understand the gospel. De aceea, noi tragem o concluzie de aici că diaconii trebuie să aibă o înțelegere profundă a Evangheliei, But we don't have the pastoral qualification. dar nu se cere de la ei o calificare pastorală. That's the distinction between these two lists. Asta este distincția dintre cele două liste, dintre un păstor și un diacon. Okay, so there's this they both have personal, relational and theological qualifications. Deci toți au cele trei părți, personale, au relaționale și teologice. But they don't have deacons do not have to have the ability to teach the Dar word. diaconul nu îi se cere sau nu se așteaptă de la el să fie un bun învățător pentru biserică. And that makes sense because their role protects the elders' time to teach. Și asta are sens pentru că, de fapt, asta a și fost scopul pentru care au fost aleși diaconii, ca să păstreze sau să ajute să protejeze timpul păstorilor care trebuie să pregătească. There's one interesting debate in chapter 3 about deacons. Este o dezbatere foarte interesantă în capitolul 3 legat de diaconi. Okay, we have a question. Păi știți, în cazul ăsta este că diaconii nu ar trebui să fie prezbiteri, da? In this case, we understand that deacons, they're not to be elders. Right. There's a distinction. Este o distinție între ei, da? Yeah, you have elders and you have deacons. Now, a deacon could potentially become an elder, but then he would no longer serve in that role of deacon. Un diacon este potențial, poate să fie, sigur că da, nu poate, dar în momentul acela el nu mai rămâne un diacon, pentru că slujba presupune altceva. O să înțelegeți că la noi e un pic diferit. Because there is an interesting issue, because in our culture, I don't know if we discussed that or not, deacons are a little bit different than your description. Oh, okay. Because they do have, and they are expected to preach also, maybe not all of them, but and this comes from communist time when was like a trick
to go under communism. They've been pressure, so they chose deacons to do the same things what the pastors did in the past. Well, and a deacon can teach, Deci un pastor poate să învețe, right? But that's not, as far as the biblical understanding, that's not necessary to the role of being a deacon. dar ideea de aici este că nu e necesar, adică nu se așteaptă de la nu că e interzis, dar nu se așteaptă de la diacon neapărat calificarea asta. Asta era ideea. And so some of our elders at my church started as deacons. Acum vreau să spun că unii din prezbiterii bisericii noastre, ei au început slujba în biserică ca și diaconi. But we saw that they were gifted to teach. Dar noi am descoperit că ei sunt hăruiți cu darul ăsta de a învăța pe alții. And they were actively starting to shepherd people. Așa și au început să păstorească activ, să aibă grijă de oameni de biserică. And so that's when we said, well, we want them to become an elder, not a deacon. Și noi spuneam, noi îi provocăm pe ei și dorim ca ei să devină un prezbiter al bisericii, să nu mai fie un diacon, So that they can devote their time to teaching and shepherding. ca să-și devoteze timpul pentru slujba de învățare. Yeah. So that's how we understand that distinction from Acts chapter 6. În felul ăsta vedem distincția dintre un păstor și un diacon în Fapte 6. That makes sense? Are sens? Maybe because here, in many cases, this ministry was seen as a step between laymen and pastors. So everybody has to go through this. Yeah. And to get to the pastor. Well, and that raises the question, which is interesting. Okay. Can there be female deacons? Ok. La noi, în multe cazuri, ideea de diacon a fost așa: ca să ajungi păstor, trebuie întâi să fii diacon. Trebuie să treci pe aici. Și întrebarea spune aici, care se ridică foarte interesant: ce facem cu femeile care sunt diacon? Sau poate fi o femeie diacon? Că biblic au fost. Because the Bible's clear, there can't be female elders. Deci e clar, în Biblie se spune că o femeie nu poate ajunge un păstor. Okay. Like that's we could look at that if we needed to, but we're not. Okay. They agree. Yeah. So, but the Bible's clear on that. But the question is, because of the teaching and leadership role. Și asta e din cauza rolului care l-au de învățare și de conducere. But deacon's role is not teaching and leadership, it's service. Și pentru că rolul diaconului nu este de a învăța și de a conduce, ci de a sluji. And so the question is, if understood correctly, is it acceptable for women to serve as deacons? Și aici apare întrebarea, poate în cazul acesta, dacă nu se cere de la un diacon să conducă și să învețe pe alții, poate o femeie să devină diacon? And so is there anything in the scriptures that would potentially support this? Este ceva în Biblie care suportă sau susține ideea asta că o femeie poate să devină un diacon? Okay, and look at 1 Timothy 3 verse 11. Hai să ne uităm la 1 Timotei 3 cu 11. How is that? Is that translated as their wives? So 1 Timothy 3:11. 3:11. Yeah, women's. Just women? Yes. Okay, so 1 Timothy 3:11 in a lot of my Bible translates it their wives. Foarte interesant că în Biblia englezească aici spune așa. Versetul din față se referă la diaconi, trebuie cercetați și numai dacă sunt fără prihană să fie diaconi, și versetul 11 spune soțiile lor de asemenea trebuie să fie cinstite. Dar la noi spune femeile de asemenea trebuie să fie cinstite. But the word, it sounds like yours is translated better. The word is actually the women. De fapt, ideea din original se apropie mai mult de traducerea noastră românească decât englezească, noi mai buni. Acolo e vorba de femei, categorie în general. Okay, and it just simply says the women must be like this. Acolo se spune simplu femeile, de asemenea, trebuie să fie așa. And so the question is, are the women in verse 11 the wives of deacons? Întrebarea de aici este, sunt femeile din versetul 11 soțiile diaconilor?
or the women deacons. Sau se referă la femeile din versetul 11 ca și femei în rolul de diacon. And it's a difficult question because it's not real clear. Și este o întrebare foarte grea pentru că nu e clară aici în verset. It can actually be translated legitimately. It could be translated either way legitimately. Și poate fi tradusă legitim în ambele sensuri, da? Deci nu avem piedică în sensul ăsta. Now I'm going to suggest that if deacons are understood properly, that there is a biblical case for deaconesses or female deacons. Dacă înțelegem slujba de diacon în modul așa cum am văzut-o în fapte, da? Și cum e rolul sau ce se așteaptă de la un diacon, atunci înțelegem și cazurile biblice de ce anumite femei erau numite diaconițe. Okay, now if your pastor disagrees with me, dacă sunt păstori care nu sunt de acord cu mine că femeile pot să devină diaconi, I meant to say what he thinks. eu atunci spun ceea ce vrei, adică am spus ceea ce înțelegi tu, da? Am spus altceva. So trust him. Okay, but the reason I think is making the case for female deacons, two reasons. De ce eu spun că o femeie poate să împlinească slujba aceasta? Uite, sunt două motive. Okay, first reason is that there's no qualification for elders' wives. Primul este că nu se așteaptă o calificare de la soțiile diaconilor, adică în mod automat să excludă femeile. Okay, so it's really strange to me that you'd have qualifications for deacons' wives, but no qualifications for elders' wives. Foarte straniu pentru mine se primește că ai calificări pentru soțiile de episcopi sau păstori, că se spune că dacă să ajungi păstor trebuie și soția să fie așa, dar nu se spune nimic despre soțiile diaconilor. So it's like, well, elders' wives, they don't have to be very good, but deacons must have good wives. Like that doesn't make sense. Nu s-a cerut de la episcop să aibă calificarea soțiilor, dar aici de la diacon se cere ca soțiile lui să aibă calificări. Înțelegeți? Dar e un argument pentru că femeile, da, că și femeile pot să devină. No. And then second reason is Romans chapter 16 verse 1. În Romani 16 cu versetul 1, un al doilea motiv. It says, I commend to you our sister Phoebe. 16 cu 1, let me see. Vă dau în grijă pe Phoebe, a servant, and that's the word deacon of the church at Cenchrea. sora noastră care este diaconiță bisericii din Cenchrea. Now the word deacon really is just the word servant, so it could just mean a servant. Acum cuvântul în greacă acolo este slujitor. But it's quite possible it's being used as a title of deacon. Dar poate fi folosit și ca un titlu pentru diacon. So if deacon's role is understood biblically as a servant, Dacă slujba aceasta de diacon este înțelesă ca și slujitor, and there's a clear distinction between deacon and elder, și există o diferență clară dintre ceea ce este un prezbiter și un diacon, then in that case I think the Bible allows for female deacons. în cazul acesta cred că Biblia permite, doar în cazul acesta permite ca o femeie să devină în felul acesta diacon. But in cases where the deacons serve like elders, Dar în cazurile unde slujbele diaconilor se apropie de slujbele episcopilor sau prezbiterilor, in those cases then the prohibition of women teaching and leading men in the church, în cazul acela would apply. femeia nu are sau nu este îndreptățită să meargă în slujirea de învățare mulțimilor sau pe alții. Does that make sense? Are sens? Any questions? Întrebări? Surorile, întrebări? Versetul 12 din 1 Timotei 3, luat așa să luăm matamot sau ca și un principiu? In verse 12 from 1 Timothy 3, is that to take as like word by the meaning, direct meaning, or as a principle? Vorbim despre femei. When we talk about women's, Which let deacons be the husband of one wife?
La care te referi? Că diaconii să fie bărbații ai unei singure neveste? Sau? Diaconii se referă la bărbați, să fie Okay, because from this passage we understand that deacons have to be male, because they have to be men of one wife. Well, but I think the question would be then, how do we interpret that, right? Does that mean a deacon must be married? Înseamnă de aici că diaconul trebuie să fie căsătorit? Must he have children? Because it says managing their children. Acum mai este o altă ceva. Trebuie neapărat să luăm că diaconul trebuie să aibă și copii? Or is it saying Sau se spune acolo that if married, că dacă este căsătorit and if he has children, și dacă are copii, he must show leadership to them. trebuie să arate acolo capacitățile lui de conducere, da? Să cărmuiască bine. And that's how I would understand it. Deci eu așa înțeleg, principial, nu ca și cum literal diaconul trebuie să fie căsătorit, trebuie să aibă copii și numai atunci se califică ca și diacon. Și în cazul ăsta, dar cu păstorii, Da. Then what to do with the pastors? Because if we will take the same line of thinking, the argument, then we can let pastors not to be married and without children. I don't think a pastor has to be married or have children. You don't think that? I don't think they have to. No, I think Deci, în înțelegerea lor, ei nu neapărat trebuie să the Apostle Paul wasn't married. Și Apostolul Pavel n-a fost căsătorit, ci el avea un prezbiter. And he makes the case in 1 Corinthians chapter 7. Și în 1 Corinteni 7 spune el, He actually encourages some to not get married. și el chiar, Pavel era din partida celor necăsătoriți și încuraja ca să crească partida lui. So they can devote themselves even more fully to the gospel. În ideea lui era că prezbiterul trebuie mai bine să fie necăsătorit ca să devoteze mai mult slujbei de Evanghelii. And so the qualification in 1 Timothy 3 is not saying they must be married and must have children. De aceea eu văd 1 Timotei 3 nu ca și o obligație, că trebuie să fie căsătoriți și trebuie să aibă copii. It's saying if they are married or if they have children, ci mai degrabă aș vedea-o ca și dacă au copii și dacă sunt căsătoriți, they must be leading them well. trebuie să îi conducă bine. Yeah, because otherwise the Apostle Paul couldn't have served as an elder. Că dacă merge după principiul ăsta, atunci trebuie să le excludem și pe Pavel ca fiind un prezbiter. El ar fi fost doar un... Or what about a widow? Ce spunem despre o văduvă? If a pastor's wife, if you interpret this as he must be married, acum, dacă noi interpretăm asta ca și trebuie să fie căsătorit, what happens if his wife dies? Ce se întâmplă cu un păstor dacă moare soția lui? El nu mai este automat păstor? Does he have to quit? Trebuie să renunțe la slujba lui din biserică? Right, and so I wouldn't interpret it as he must be married. De aceea, eu nu m-aș grăbi să spun acolo trebuie să fie căsătorit. But if married, this is how he will act. Și mai degrabă aș înclina spre dacă este căsătorit. That's a really good question. Da, e o întrebare bună oricum. Ca el, adică să fie căsătorit și când la legi, să vezi stabilitatea lui cum și el familie. Can that be as an advantage when he is married to look at his family, and then you have more opportunities to see him as a leader in his family? I think I would just be very careful talking about it being an advantage or disadvantage. Eu aș fi mai atent cu chestia cu e mai avantajat cel care cu familie sau nu. Because of 1 Corinthians 7. Doar din cauza 1 Corinteni 7, unde Apostolul Pavel el înclină spre o altă părere. Because the Apostle Paul makes sort of both sides of the argument there. Apostolul Pavel și el aduce argumente și de o parte și de alta. How there's benefit to marriage and children.
și el, Apostolul Pavel chiar spune acolo, aduce o descriere cât e de bine totuși să fii căsătorit, să ai copii, but there's also benefit to being single and giving your life fully to the gospel. dar în același timp el înclină și spre partea cealaltă, că e bine să fii și necăsătorit și să fii dedicat total Evangheliei. And so I think the Apostle Paul's argument is whatever God has called you to, that's what you need to do. Eu mai degrabă aș vedea argumentul lui Pavel acolo ca și ceea ce Dumnezeu te-a chemat să fii sau cum te-a chemat să fii, împlinește-ți bine chemarea. Dacă ai fost chemat să fii singur, fii total dedicat. Dacă ai chemat să fii căsătorit, fii total dedicat și familiei. Yeah, and so he's saying if he's called you to marry, Dacă ești căsătorit, marry and care well for your spouse. deci ai grijă de cât se poate de familie și de partenerul tău de viață. But if he's called you to not be married, Dacă nu ești chemat să fii căsătorit, take your extra time and devote it to the gospel. ia-ți timpul ăla care ți-i liber, da? Că nu ai copii, nu te plâng noaptea și nu te roagă noaptea. So I don't know if he'd look at it as advantage or disadvantage. He'd tell you to be faithful. Nu cred că Pavel se uită și face un calcul de avantaje și dezavantaje, ci mai degrabă accentuează pe credincioșie, să fii credincios în ceea ce ai fost chemat să fii.